Iar acum Casa Nouă prezenta o piesă în care se ia un interviu de la un soldat, la armată. Paftor. Doamna Pici. Bună seara! Ne aflăm în fața detașamentului de carabinieri, unde vom lua un interviu de la un bravo stat care se află în serviciu deja de 6 luni și care se manifestă prin niște calități extraordinare. Deci, care sunt primele tale impresii? Ei bine, ești armată, interesant, aerul curat. Bine, dar ce condiții aveți în cazarmă? Condiții avem foarte bune. Noi știm ca frați. Tot trebuie mulțumit. Ei, nu ne împărțim, noi suntem doar frați. Bravo, dar ce activități mai aveți în batalion? Activități avem multe. Săpăm, prășim, alergăm cross dimineața 10 km cu stomatul gol. Ne uităm la ofițeri cum împușcă din Kalașnikov. Foarte interesant, dar ce mâncați? Ei, caș! Caș avem de multe feluri. Caș de grâu, caș de orț, caș de obez, caș dimineața, caș seara, caș la neață, caș manea. Dar ce s-a întâmplat? Văd că nu aveți doi dinți în față. Ei, asta e din stare, Și dacă tot am terminat partea oficială a interviului, poate ai acasă vreo iubită ce ai vrea să transmiți sau te? Clar că am. O cheamă Alinșca. Alinșca, ți iubesc, salutări.